Bună ziua sau mă rog, bună seara, cum vreți voi. Bine v-ați regăsit de la Darius Liga 1. Astăzi o să vorbim despre o să vă aduc de fapt rezultatele mele care presupun că o să fie în ziua asta de Champions League. Vreau să vă aduc la cunoștință că încep seria asta pe canal ca să avem și argumente în săptămână să vorbim. Și aduc toate echipele de la Champions League, vi le aduc lunia. Miercuria, în schimb, aducem de la Europa League pentru joi. Și mă rog, după aia vine sâmbătă, duminică, în schimb, marțea nimic. Și așa am decis să ocup timpul în așa fel încât miercurea, mă rog, marțea e unica zi care nu public niciun video. În schimb, după aia o să fie campionatul, o să fie chestiile astea care eu le fac pentru distracție, sincer. Nu sunt unul care dau la pariuri, dar fac pariuri așa fără să joc banii, cum să zic, vă spun. Mă rog, ați înțeles. O să trecem la primul meci care o să-l avem dintre Shakhtar Donetsk și Inter. Un meci care eu cunosc fotbalul italian, dar nu cunosc cel ucrainean. Cred că Inter o să iasă cu un egal aici și eu votez pentru un rezultat fix de 1-1. Lokomotiv Moscova cu Bayern München. Părerea mea aici e normal că o să câștige după mine Bayern 3-0 acasă la Lokomotiv Moscova. Și Atletico Madrid, Salzburg aici cred că o să fie un egal, pentru că totuși Atletico Madrid într-un fel sau altul nu prea probabil că câștigă Atletico Madrid, scuzați-mă, dar probabil este și posibilitatea asta ca să egaleze și așa că vreau să încerc ceva mai particular, cum ar fi Atalanta cu Ajax. Deci Atalanta-Ajax, eu vă zic, după părerea mea, Atalanta joacă și bine. Nu în ultimul timp, juca bine. Și Ajax la fel. Dar totuși Ajax merge în deplasare și m-am gândit bine să zic că amândouă echipele o să bage gol și o să termine cu un 2-1. Midtjylland, ce pot să vă zic despre Midtjylland? Mi se pare echipa cea mai slabă din Champions League, cu tot respectul pentru Midtjylland, dar cred că Liverpool este superioară și asta cred că sunteți de acord cu mine. Eu cred că o să câștige 3-0 Liverpool fără nicio problemă, mai ales că joacă acasă la ei. Acasă la Liverpool, nu pe Anfield, nu o să fie problemă. Porto, Olympiacos. Acum, aici eu am zis 2-1, dar probabil o să fie și 2-0 pentru Porto. De fapt, stați un pic. Nu, de fapt, modific, eu am zis 2-1, dar cred că m-am răzgândit 2-0. Să corectăm. Deci spuneam Porto cu Olympiacos, am zis 2-0. După părerea mea o să se termine 2-0 pentru Porto. Borussia Mönchengladbach cu Real Madrid, cred că o să câștige Real Madrid fără nicio problemă, măcar cred că nu o să aibă probleme. Başakşehir cu Paris Saint-Germain, bine, aici e normal că câștigă Paris Saint-Germain după părerea mea cu un rezultat de 4-0, foarte, foarte avansat, fără probleme. Mă rog, poate că 4 sunt cam multe, dar am pus 4-0. Krasnodar cu Chelsea, după marketingul care l-a făcut Chelsea, cred că au făcut ceva incredibil și eu zic că o să câștige cu 4 goluri, 4-1 să fie rezultatul final pentru Chelsea. Club Brugge cu Lazio. Asta este un match incredibil. Pentru că, mă rog, Lazio în campionat nu prea joacă bine, dar în Champions League am văzut că joacă foarte bine. Câștiga cu Borussia Dortmund, care nu m-aș aștepta nici măcar. Aici cred că o să câștige 3-1 și o să meargă către 6 puncte, fără nicio problemă. Ferencvaros, ungurii care nu simpatizăm pe unguri, cu Dinamo Kiev al lui Lucescu.
Eu o să vă zic adevărul, cred că să mergem în Ungaria nu e ușor pentru Lucescu, nu o să fie ușor, așa că eu meciul ăsta văd un 1-1, un 1-1 între Ferencvaros și Kiev, Dinamo Kiev. Borussia Dortmund cu Zenit. Aici Borussia Dortmund totuși Zenitul vine la casă la Dortmund ca să joace cu Borussia. O să câștige Borussia Dortmund după mine 3-0. Manchester United cu Lipsia. Mamă ce meci. Mamă ce meci. Probabil voi o să ziceți bine, câștigă United. Eu o să zic nu chiar aș fi așa de sigur și cred că o să câștigi 2-1. 1-2 mă rog, Lipsia în deplasare cu Manchester United. Probabil nu o să fie așa, dar vă spun adevărul, este un joc așa banal care îl fac eu. Vedem dacă vă place seria asta, dacă nu mai aduc, nu vreau să vă plictisez. Ceea ce nu vă place, încercăm totul, dar nu vă aduc porcării dacă nu vă place. Mă rog, în fine. Mă rog, înscrieți-vă la canal și că am uitat și dacă vreți să mă urmăriți și mă rog, în fine. Eu sunt un pic insigur, am accentul ăsta, vă repet, pentru că totuși eu stând în Italia nu e ușor pentru mine să vorbesc două limbi. Am și două canaluri și atunci să vorbesc și română și în italian în cazul meu nu este ușor deloc. Trebuie să mă înțelegeți din când în când și pe mine. Sevilla cu Rennes. Sevilla cu Rennes este un meci care totuși se înțeleg echipele totuși. În Europa League sigur Sevilla cunoaște pe fanii lui Rennes. Nu, cred că o să câștige 2-0 Sevilla fără probleme pentru că joacă acasă. Dar nu asta contează, mă rog, în fine, dar totuși contează într-un fel sau altul probabil, dar probabil că nu, adică Sevilla știe terenul ei și totuși cunoaște multe chestii, multe caracteristici care totuși în deplasare nu le ai probabil, mă rog. Juventus Barcelona. Juventus nu prea joacă bine. Dar nu că nu are Ronaldo, dar Juventus chiar nu are joc, nu are nimic, ca nu-mi zice nimic. Eu cred că o să câștige 3-1 Barcelona. Asta a fost seria, asta a fost 7 minute de video. Mă rog, la 8 aproape, așa că cu asta vă salut pentru ziua de astăzi. Ne vedem miercuri dacă vă place, încerc să fac și miercuri de Europa League. Dacă nu vă place, nu vă mai duc seria asta, mă rog. Mă rog, lăsați un comentariu în ce mai rău caz. Am pupat. Ciao.